Hai, salutare tuturor abonaților și toate cele bune. Și nu numai abonaților și celor care vor să urmărească acest videoclip. Puteți să dați un like, puteți să vă abonați. Astăzi joi, e a treia zi după operație, post-operatorie, cum ar veni. Sunt ok. Am niște mâncărimi și ochiul este încă roșu. Nu se vede, da? Da. În rest, pe seara asta cam atât, ci că multă lume se impacientează că vine războiul în Ucraina. Dar eu nu cred așa ceva, pentru că tot timpul va găsi o cale de împăcare și, pe la urmă, o distrugere totală a Europei nu se va avea, sau cel puțin o parte a Europei. Pentru că se vor pierde resurse, se vor pierde oameni, se vor pierde multe chestii și nu cred că nici Rusia nu vrea așa ceva și nici americanii. Bine, rușii vor teritoriu mai mult, dar vor un teritoriu care i-ar face să aibă graniță comună cu Alianța Nord-Atlantică și alianța se declară o alianță defensivă, ceea ce și e. Pentru că ei n-au masat trupe, nu s-au dus cu trupe în Ucraina deocamdată și nici rușii. Deci e un fel de război psihologic aici, Andrei. NATO și Federația Rusă, așa că rămâne de văzut ce se va întâmpla. Pentru moment atât. Mulțumesc că m-ați vizualizat și vă doresc